popular sketch de pe YouTube. Haide, aveți 5 secunde să vă gândiți. 5, 4, 3, 2, 1. Da, fiecare mamă este așa, în sfârșit. Haideți să începem. Fiecare mamă este așa. Vernic, stai în telefon, fiule, mai bine hai, ia o carte și citește. Of, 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 of. Fiecare mamă este așa. Fiule, ce pute așa la tine în cameră? Tu? Haide, mergi mai repede și fă baie. Ok. Fiule, cât se poate să stai acolo? Haide, că trebuie haide, că fac pe mine. Hai, fiule, hai mai repede aici din baie. What the fuck? Fiecare mamă este așa. Fiule, când eram de vârsta ta, eu numai cu ochii în carte stăteam. Tu iarăși cu ochii în telefon stai, fiule. Măi, tu înțelegi? Hai, ia carte și citești. Că mai e nevoie. Fiecare mamă este așa. Deci, doamnă, fiul vostru este foarte atent la ore când îl întreb ce înseamnă gravitația zero, el nu știe. Este foarte atent la ore, alergă pe coridoare în pauză, face dezastru prin clasă, îmi dărâmă mereu lucrurile de pe catedră. Deci, ce să mai zic? Trebuie luați alte măsuri. Fiule, trebuiesc luate niște măsuri. Mi-a zis la profesoară că tu ești foarte neatent, nu știu ce înseamnă gravitație zero și că îi dărâm chestii de pe catedră și ales pe coridoare în pauze. Vreau să știu ce înseamnă cu tine. Știi care sunt măsurile pe care le luăm? Un an fără jocuri video. Un an! Fiecare mamă este așa. Gata, mamă, la plimbare. Ce ești la gol afară? Hai, ia-ți un hanorac pe tine, că ai să îngheți așa. Dar, mama, afară sunt 25 de grade. Dar mie nu-mi pasă câte grade sunt afară. Bate vântul afară. Așa că îi zic să-ți iei acum un hanorac pe tine, mai repede. Bine, mamă, acum am ajuns și ziua. În vară să trebuie să stau cu hanorac. Fiecare mamă este așa. Prieteni, dacă v-a plăcut acest video, dați de like, subscribe și să distribuiți acest video pe rețelele de socializare. Ne vedem în curând.